Bună seara, doamnelor și domnilor! Numele meu este Marin Neciti și în această seară emitem în direct din Galeria de Artă Concentric din piața centrală a Bistriței. Așa cum a fost anunțat, este un dublu eveniment. Pe lângă lansarea brandului Nosa Creative, îl avem lângă noi pe domnul Gabriel Login, prietenul și colaboratorul nostru. Bună seara și mulțumesc, Marin, pentru invitație și pentru oportunitate. Și acest Gabi va fi subiectul celei de-a doua părți a evenimentului nostru, care este lansarea de carte Nașul de, din nou, Gabriel Login. Însă, pentru început, o să vă reținem atenția cu ceea ce am vrut noi să vă spunem despre brandul nostru Nosa Creative. Ca și firmă activăm de 10 ani în domeniul publicității. Pentru mulți suntem cunoscuți ca și Blue Apple Concept. Acesta este firma, SRL-ul cu care încă din primul an de existență am reușit să fim în topul firmelor din Bistrița, din județul Bistrița-Năsăud. De-a lungul anului am reușit să fim pe locul 1, pe locul 2 sau pe locul 3 în fiecare an. Vă spunem acest lucru doar pentru că vrem să vă arătăm că suntem atenți și ne preocupă performanțele financiare și administrative ale firmelor prin care ne desfășurăm activitatea. În afara numelui firmei Blue Apple Concept, de la o vreme am fost cunoscuți ca și Transilvania Print, care este primul născut dintre brandurile noastre și s-a dovedit un brand de bun augur pentru una din activitățile noastre care implica tiparul digital, tiparul offset, precum și producția de diverse materiale publicitare și, desigur, activitățile conexe. Nu poți să tipărești fără să faci grafică sau machetare. Al doilea brand al nostru, cronologic vorbind, este editura Nosa Nostra. La această editură publicăm 3-4 titluri pe lună, autori locali, scriitori sau poeți și lucrări legate de identitatea locală, istorie, artă și cultură. Apoi, dintr-o pasiune și de o preocupare personală pentru arta vizuală, am fondat o galerie de artă. Ne aflăm în această galerie, Galeria de Artă Concentric, din piața centrală numărul 13 din Bistrița. Din 2017 am desfășurat într-un ritm de 7-8 expoziții pe an, vernisaje și expoziții ale unor artiști atât locali cât și nume importante din arta plastică contemporană românească. Dintre artiști locali se remarcă expoziția lui Marcel Lupșe, Mariana Moldovan, care ne găzduiește și în această seară pe Simeze, Sever Moldovan, expozițiile a unor tabere și așa mai departe. Din cele mai importante nume care au expus la noi, am avut plăcerea să expunem pe domnul Horea Paștina, regretatul Paul Gerasim, doamna Doina Mihailescu și alte nume importante. Însă galeria a fost și o rampă de lansare a unor branduri locale. Îmi amintesc cu plăcere de lansările de vinuri ale Cramei Jelna, care s-au bucurat toți iubitorii de artă care veneau la vernisajele noastre. Așa s-a făcut că tot aici am lansat și vinul iconic al Cramei Jelna, numit Navicela, care este unul dintre brandurile noastre preferate și este un brand creat împreună cu clientul nostru Crama Jelna. Am să vă spun un fapt anecdotic în legătură cu acest client. De fapt, așa s-a născut ideea unui nou brand. Prietenul nostru, enologul Cramei Jelna, Darius Pripon, care este și cu noi în această seară, la o prezentare, din câte mi-aduc aminte din povestea lui la București, făcea prezentarea de Navicela, a fost, pe lângă că era gratulat pentru calitatea excepțională a vinului, a fost întrebat printre altele și de cine a făcut materialele, pentru că s-a sesizat că există oarecare calitate a materialelor, a etichetei, a conceptelor grafice și a materialelor. A zis, prietenii noștri de la Transilvania Print, noi încercăm să rezolvăm toate problemele locale, susținem tot ce sunt eforturi locale și prietenii noștri din Bistrița de la Transilvania Print a făcut acest lucru. După o vreme, din ce ne-a spus Darius, același om întreabă, eu am căutat pe net și Transilvania Print este un fel de print shop, nu aveau cum să-ți facă oamenii ăștia asemenea lucruri. Și tot din câte ne-a povestit Darius a răspuns ceva de genul, da, ei se numesc Transilvania Print, dar ei pot și fac mult mai mult, aceste lucruri sunt făcute de ei. Odată în plus, în cazul ăsta, am simțit nevoia să ne definim într-un alt mod toată activitatea noastră de branding, concept și grafică publicitară. Așa că am scos la lumină ceea ce eram și făceam de mult.
Sub această înfățișare pe care o vedeți acum, un concept nou, Nosa Creative. Așa a apărut acest brand ca agenție de creație publicitară. Acesta este brandul nostru, iar valorile lui sunt legate de valorile și identitatea locală și de dorința de a ajuta la promovarea și crearea brandurilor locale. Însă, din nou, cum se întâmplă de multe ori, recunoașterea a venit din afară și ne putem baza în acest moment pe contracte și colaborări din afara Bistriței și chiar câteva din afara țării, al căror succes ne-a ajutat să avem încredere și mai mare în noi și să ne valideze în acest fel munca în cel mai simplu mod. Așa nume, am avut clienți mulțumiți și, desigur, a venit peste toate o recunoaștere financiară a muncii noastre. Echipa actuală este formată din angajați și colaboratori cu experiență și studii de specialitate. Am să vi prezint pe cei cu care lucrăm în acest moment. Teodora Cocișiu, absolvent al Liceului de Arte din Bistrița și a Universității Arte și Design din Cluj-Napoca. Vlad Maria Șiu, absolvent al Universității Babeș-Bolyai din Cluj, Facultatea de Științe Politice și Administrative și ale Comunicării, secția Publicitate. Claudiu Niță, Facultatea Român-Americană din București, clasa Link Academy, Fotografie și Design. Iulia Răcean, absolvent al Liceului de Arte din Bistrița și a Universității de Artă și Design din Cluj. În zona de site-uri îl avem pe prietenul nostru Mihai Sporiș, care este programator și rezolvă toate problemele de ce înseamnă web development-ul. Să nu uităm și echipa administrativă și comercială. Oana Ecedi, Marcela Timiș, Alex Timiș. Acestea suntem noi și acesta este brandul nostru. Și ca să vă ducem mai departe, să vă arătăm ceva din lucrurile care le-am făcut noi, o să vă arătăm și site-ul nostru pe care îl lansăm în această seară. Vedeți în acest moment toate brandurile pe care noi le deținem, Nosa, Transilvania Print, Editura și Galeria de Artă. Însă, în acest moment vrem să vă arătăm site-ul Nosa Creative. Să sperăm că se încarcă și funcționează. Evident, o să vă lăsăm plăcerea de a descoperi singuri ce am pus noi pe acest site. Este ca orice site și are tot ce vă așteptați să aibă. Este în mai multe limbi. Avem o prezentare generală și o prezentare a serviciilor generale pe care noi le oferim. Și anume, branding-ul, grafică publicitară, social media, marketing, grafică editorială, serviciul pentru care foto-video, web design și web development, corporate event planning. Însă am trecut foarte repede și vă las plăcerea de a descoperi dumneavoastră lucruri pe site-ul nostru. Vreau să vă arăt portofoliul nostru. Noi am pus ce ne-am gândit la un prim gând și am insistat mai mult pe clienții importanți, unde am contribuit inclusiv la brand și la formarea identității vizuale a acestor branduri și am mai pus albume de artă sau lucruri importante din punct de vedere al tipăriturii pe care noi am fost în stare să le ducem la bun sfârșit. Acesta suntem noi, acesta este brandul nostru. În continuare, vă invit să urmăriți câteva testimoniale din partea clienților noștri. Primul la care ne-am gândit și care este un om foarte drag și apropiat nouă este Marcel Lupșe, pictorul. Nu este doar pictor, este un om foarte prezent în viața cetății și orice gând bun al lui în ceea ce ne privește ne onorează. Dacă maestrul Lupșe spune că a ieșit bine și că culorile sunt bune la o tipăritură, noi suntem foarte încântați că el ne laudă. Bună ziua! Sunt, pentru cine nu mă cunoaște, Marcel Lupșe, pictor, profesor, stabilit în Bistrița, bistrițean deja cu vechi state, și aș vrea să vă rețin atenția astăzi cu lansarea acestui brand, Nosa Creative, de care eu sunt realmente legat și am să vă și explic de ce.
Încă de acum 10 ani am început colaborarea cu firma Transilvania Print, care lansează astăzi și acest brand Nosa Creative, care este de fapt un brand în care pune la dispoziția celor interesați servicii de creație, servicii care pot să pună în valoare creația, activitatea celui care dorește să-și facă publicitate. Vă spuneam, am început acum 10 ani cu tipărirea unor pliante pentru expozițiile mele de atunci, de la Bistrița, de la Muzeul de Artă, de la Galeria Arcade 24 și de la Muzeul de Artă din Cluj. Tipăriturile au fost foarte bine primite și noi am continuat colaborarea. De-a lungul anilor am organizat împreună și expoziții. Firma deține și o galerie de artă foarte bine plasată la kilometru zero al orașului. Și chiar vreau să închei dorindu-le succes și o activitate intensă și rodnică în domeniul creației, a tipăriturilor, a evenimentelor, a expozițiilor, a vernisajelor care vor urma. În continuare, îl vom asculta pe domnul Vasile Bară, președintele Camerei de Comerț și Industrie a județului Bistrița-Năsăud. Îmi face mare plăcere să discut astăzi despre domnul Marin Necedi, care este un vechi colaborator al Camerei de Comerț și Industrie a județului Bistrița-Năsăud. Aș putea spune chiar că de vreo 20 de ani, adică din începând de prin anul 2000, am colaborat în diferite acțiuni ale Camerei. Cu prilejul acestui eveniment deosebit din activitatea firmelor pe care le administrează, vreau să spun că am contribuit și noi prin ceea ce am făcut în relații de colaborare la bunul mers al activității societății comerciale Blue Apple, noi tipărind în firma dânsului o serie de aș putea spune materiale pentru topul firmelor pe care le-am editat și au ieșit de o calitate deosebită. Nu spun lucrul acesta pentru că este evenimentul acesta, ci spun lucrul ăsta pentru că într-adevăr am simțit o relație extraordinar de bună din care au beneficiat ambele părți. Dânsul, în fiecare an, prin firma pe care am menționat-o, a fost în topul firmelor, ocupând locuri fruntaje, respectiv locurile 1, 2 și 3, an de an. De aceea îmi este foarte ușor a vorbi pozitiv despre dânsul ca întreprinzător și despre firmele pe care le administrează. În ceea ce privește colaborarea în domeniul proprietății industriale și intelectuale, e de asemenea o colaborare pe care o avem de câtva timp, iar anul acesta intenționam ca împreună să facem o expoziție despre vie și vin. Din păcate, situația pe care am parcurs-o anul acesta ne-a obligat să decalăm expoziția aceasta. Sperăm ca în anul 2021 să o batem în cuie și, într-adevăr, să ne putem lăuda la sfârșitul anului cu încă o acțiune reușită împreună. Mulțumim domnului Vasile Bar. În continuare, un cuvânt de data asta doar pe ecran, din partea unui client important al nostru, Industrial Construct Ardeal și a doamnei Larisa.
Avem în continuare un cuvânt din partea lui Claudiu Vidicanu, coordonator de marketing și barista la Copacul de Cafea. Bună ziua tuturor celor care urmăresc această lansare de brand. Mă numesc Claudiu Vidican. Sunt coordonator de marketing la Copacul de Cafea și totodată barista. Pe scurt, prepar cafeaua 6 zile din 7 și iubesc ceea ce fac. Colaborarea noastră cu cei de la ce se numesc astăzi Nosa Creative a început în anul 2016, atunci când cafeneaua noastră își căuta propria identitate, iar ei au înțeles foarte bine nevoia noastră. Pe parcursul colaborării cu cei de la Nosa Creative, mai exact 4 ani frumoși, am apreciat cel mai mult ideile diversificate pe care le-au avut, atât pentru grafică cât și pentru calitatea produselor. Avantajele prezentate de ei la prima întâlnire s-au confirmat pe parcursul colaborării noastre. Pentru promptitudine, profesionalism, flexibilitate și înțelegerea nevoilor business-ului nostru, le mulțumim. Vom continua să lucrăm cu Nosa Creative și pentru viitoarele noastre proiecte și o să recomandăm mai departe pentru tot ceea ce fac. Vă mulțumim! Mulțumim și noi, sunt niște clienți minunați de la care învățăm în continuu și împreună facem lucruri minunate. Dar să revenim la lucruri pe care le facem împreună și unul dintre clienții noștri preferați este Crama Jelna și unul dintre colaboratorii preferați este Darius Priponu, enologul Cramei Jelna. Îl avem chiar în direct cu noi, el este parte din povestea noastră pentru că ați auzit în ce fel a existat o declanșare a ideii că avem nevoie de un brand, avem nevoie de un coș în care să punem partea noastră de creație, pentru că altfel, când spunea că a făcut un lucru sau altul minunat cei de la Transilvania Print, părea ciudat pentru că brandul acela este făcut să promoveze ideea de tipar, de print shop. Însă, așa cum el știe, noi facem mult mai mult și de aceea îl las să ne spună și el ceva despre colaborarea pe care am avut-o de-a lungul timpului. Mulțumesc, Marin! Bună seara tuturor! În primul rând vreau să vă felicit pe toți, toată echipa Nosa Creative, pentru că ați făcut pasul ăsta, pe care eu îl consider un pas foarte important în ceea ce înseamnă creionarea identității voastre. Am ținut mult să vorbesc deschis și să nu fie așa o chestie de, nu știu, pierdută, tocmai pentru că e o zi bucuroasă. Pentru mine e o zi bucuroasă asta și pentru toată lumea cred că îi, dar cu toate că am emoții să vorbesc după tine de fiecare dată. Impui respect prin asta și, una peste alta mă bucur enorm de mult pentru că am putut colabora și pentru că o facem mai departe într-un mod mare, zic eu. Și aș vrea un pic să dau o notă la ceea ce înseamnă partea asta de creație a unui brand. Într-un final, ce înseamnă un brand și o identitate. Nu e vorba numai să ai oameni foarte buni care să știe să deseneze, mă gândesc așa, știi, la omul care vine din afară. E vorba să fie cineva care să înțeleagă esența unui produs, esența unei zone, esența unui produs, pentru că și produsul vine de undeva, din niște oameni, dintr-o istorie a lui. Asta e lucrul cel mai greu de făcut, asta e lucrul cel mai complicat de dibuit, cum ar veni, și durează și extrem de multe variabile și elemente care trebuie așezate într-un mod frumos. Și cred că am reușit să facem chestia asta foarte bine împreună, toate etichetele noastre, povestea, site-ul, spidere, roll-up-uri, nu știu, efectiv name it, orice ar fi pe partea de creație și publicitate, le-am putut face într-un mod excepțional împreună și echipa e foarte dinamică. Din nou, poți vorbi la cel mai înalt nivel, adică am făcut branding, am lucrat cu firme din București, premiate la Cannes și chestii de genul ăsta și când am venit la Bistrița am putut să lucrăm împreună și n-am simțit lipsa nimănui, chiar e un approach extrem de friendly și plăcut și țin să-ți mulțumesc și să vă mulțumesc tuturor pentru asta. Între timp, cei care ne priveau de acasă au putut să vadă derulat de colegii mei câteva din lucrările la care s-a făcut referire și eu încă o dată vreau să spun că sunt extrem de bucuros de faptul că am putut contribui pe lângă tot ce înseamnă imaginea Cramei Jelna, în special la crearea brandului Navicella. Așa că îți mulțumesc și eu, Darius, că ai avut încredere în noi și că am putut dezvolta lucruri atât de importante.
Eu mulțumesc din nou. E ceva fantastic să poți, mai ales pentru că nu vorbim despre un orice fel de brand. Când vorbim de un vin, trebuie să reprezinte mult mai mult și trebuie să existe o axă care cumva și imaginea și ochiul, partea asta vizuală trebuie să fie într-o conexiune foarte bună cu lichidul din sticlă și cu lichidul la fel cu zona de unde se trage strugurile, să spun. Ca așa tare e un task foarte greu, aș putea să spun. Și bucuria acum că totul e bine. Mulțumim foarte mult pentru vorbele de-a dreptul măgulitoare din partea unui personaj, pentru că Darius Pripon este un personaj și foarte cunoscut și ceea ce face el face la un nivel excepțional și cine nu s-a convins încă se va convinge în viitor de acest lucru. Încântat că putem colabora, că am colaborat și că putem colabora în continuare. Mergem mai departe. Așa cum v-am spus, acest eveniment are două părți. Cam asta a fost prezentarea brandului nostru. Cam asta a fost prezentarea echipei noastre și pentru că pe online este cu totul altfel decât dacă ar fi fost în vremuri nepandemice și să ne vedem față către față în Galeria de Artă Concentric. Ne-am redus la minimum tot ceea ce am fi putut face. A doua parte a evenimentului nostru este lansarea de cartea domnului Gabriel Login. Domnul Gabriel Login nu este doar clientul nostru, nu este doar autorul unei cărți pe care am publicat-o la editura noastră. Domnul Login a participat la mare parte din vernisajele de expozițiilor noastre din Galeria Concentric și este și un cumpărător veterat de artă și cumpără și din galeria noastră. Pentru început îl rog, dacă are ceva de spus în aceeași direcție a testimonialelor în legătură cu echipa Nosa Creative. După aceea, evident, vom trece la lansarea cărții de care facem vorbire. Cu siguranță, mulțumesc. Aș avea multe de spus, doar că nu vrem să lungim foarte mult. Trebuie să trecem la partea a doua, care este destul de importantă, cel puțin pentru mine. Te felicit mai întâi pentru lansarea brandului. Îi doresc zile lungi, frumoase. Și de fapt doar brandul este nou, pentru că istoria care stă în spatele lui este lungă, la fel de frumoasă și este o istorie care se intersectează mult cu cea a companiei Transilvania Broker de Asigurare. Am făcut multe lucruri bune și frumoase împreună și cred că este suficient să amintesc că primul manual de branding al companiei a fost făcut de către Marin, acum vreo 10 ani, manual care este și ultimul, adică îl folosim în continuare, nu s-a perimat, nu s-a întâmplat nimic rău cu el, este la fel de actual. Folosim aceleași sigle, aceleași culori, aceleași sloganuri. Deci iată că peste timp și-a menținut actualitatea. O altă dovadă în plus că ceea ce face Marin face pe termen lung și face de foarte bună calitate. Eu vreau să-i mulțumesc pentru întreaga colaborare și sunt convins că această colaborare o să fie o colaborare de lungă durată. Felicitări și mult succes cu noul brand! Mulțumesc tare mult, domnule Login. Sigur, noi suntem obișnuiți să spunem cumva ca prieteni Gabriel Login, însă o prezentare corectă este domnul Gabriel Login, fondator și acționar principal Transilvania Broker de Asigurare. Ne mândrim cu un asemenea client și că am putut contribui și noi la probabil ceea ce e cea mai de succes, povestea unui broker de asigurare din România. Mulțumim frumos, Gabi, și de aici înainte trecem efectiv la a doua parte a evenimentului, care este lansarea de carte Nașul. Ce se poate spune despre Nașul? Păi, în primul rând, evident că tot despre noi o să spunem un lucru, și anume că această carte este prima carte pe care noi o vindem pe magazinul online al editurii Nosa Nostra. Cred că colegii mei deja vă proiectează pe ecrane o imagine de pe site. Cred că este afișat acolo și linkul de pe care cartea poate fi cumpărată.
Cartea poate fi cumpărată atât cu ridicare de la sediul nostru din Bistrița, dar și poate fi trimisă prin curier oriunde în țară. Evident, despre carte o să spună multe lucruri Gabriel Login, dar știu sigur că mulți dintre voi vă veți regăsi în poveștile autobiografice din această carte. Cam toți din această generație, cred că e bine să zic 45 plus, așa, Gabi zice la el 35 plus, dar așa. Am avut acest tip de copilărie fabuloasă ca din bazme, populate de personaje și întâmplări miraculoase. Veți afla din carte două lucruri importante, care e cel mai ușor lucru din lume și care e cel mai greu lucru din lume. În perspectiva lui Gabi și a copilăriei lui, și mă regăsesc în mare parte din poveștile de acolo, cel mai ușor lucru din lume este să faci o undiță. Cel mai greu lucru din lume însă este să prinzi pește. Cartea se numește Nașul și veți vedea de ce s-a ales acest titlu. Cu toții am călătorit în tinerețe, în copilărie, când eram elevi sau studenți cu trenul și atunci întotdeauna apărea personajul nașul cu care călătoream. Însă ce este excepțional și veți citi în această carte este cum în peregrinările lui de mult mai târziu, când Gabi și-a propus să urce pe cele mai înalte vârfuri din munții importanți din toată lumea, Gabi a întâlnit un naș în Kârghistan, când a zburat fără bilet, cu avionul, încercând să ajungă la baza muntelui Lenin pentru, desigur, a urca. Cine îl cunoaște știe că este un inveterat montaniard și că a cucerit câteva vârfuri importante din lume. Multe pot fi spuse despre carte, multă lume se va regăsi în poveștile din acest volum. Eu cred că nu va fi ultimul și atunci îl las mai departe pe Gabi să ne spună despre carte ce știe și crede el că e de cuvință. Mulțumesc pentru introducere. Marina, ca de obicei, își găsește cuvintele. Despre carte, ce să vă spun? Asta este cartea. Are o cupetă galbenă foarte frumoasă și una roșie în interior, la fel de frumoasă, tipăritură de calitate, hârtie de calitate. Deci, din nou, Marina a făcut o treabă foarte bună. Despre interior, sunt litere care încearcă să încropească povești, mici povestiri din viața mea. De fapt, e o scurtă trecere în revista vieții mele. Sincer, mi-a fost greu și greu am ajuns la ideea de a aduna aceste povestiri chiar scrise într-o cărticică. Pentru simplu motiv că, citindu-le, de multe ori mi s-au părut că nu sunt destul de interesante pentru a fi publicate și că n-ar stârni interesul altor cititori. Până la urmă mi-am călcat pe inimă și am trimis câteva povestiri unor amici, 2-3, care m-au sunat și mi-au zis: am citit chestii și mai groaznice la viața noastră, mergi înainte, se poate. Mi-am călcat pe inimă, am venit la Marin cu fițuicile, i-am arătat, uite, cam asta ar fi și până la urmă a ieșit cărticica asta, în care, așa cum spune Marin, cu siguranță mulți dintre voi o să regăsească, unii cu numele chiar, alții prin prisma faptului că am trăit aceleași vremuri în care pescuitul și scăldatul în râu sau bătutul dealurilor cu schiurile sau sania în spate erau un mod de viață. O să vă aduceți aminte poate cu nostalgie de prima țigară fumată și prima bere băută în practicile agricole și multe alte chestii care parcă s-au întâmplat cu prea mult timp înainte. Pentru mine a fost o bucurie să scriu această carte. Fiecare pagină scrisă a fost o reîntoarcere în timp. Mi-am adus aminte de atâtea lucruri pe care le-aș fi crezut uitate, dar iată că le-am regăsit undeva și le-am pus pe hârtie. O să vă bucurați, o să vă regăsiți mulți acolo. Pentru cei care nu o să le placă cartea, este normal să nu fie toată lumea plăcut surprinsă sau plăcut impresionată. Am o singură rugăminte: nu trageți foarte tare în mine. Este un început, este o încercare, un debut și promit că o să perseverez, iar următoarea carte, dacă o să fie la alt nivel, cu siguranță.
Îi mulțumesc încă o dată lui Marin pentru oportunitate, vă mulțumesc vouă tuturor că ați fost alături de noi. Noi ne-am fi dorit să fi fost acest eveniment altfel organizat, să fim față în față, să discutăm, să bem un pahar de vin. Din păcate, astea sunt vremurile, e bine și așa. Vă las să descoperiți restul în carte. Ce ar mai fi de spus este că fondurile obținute prin vânzarea cărții vor fi folosite într-un anumit scop. O să las pe Marin să vă spună mai multe despre ce am gândit noi să facem. Eu vreau doar să vă mulțumesc încă o dată, să vă urez un sfârșit de an liniștit, sărbători fericite și să ne vedem față în față cât mai repede. Marin? Da, modest ca de obicei, cred că trebuiau spuse mai multe lucruri. Eu m-am gândit că o să o facă Gabi și de aceea n-am făcut-o eu, așa că sunt mult mai multe lucruri minunate de descoperit în cartea asta, eu zic să o cumpărați. O să preiau ce să spunem, mingea aruncată de Gabi în legătură cu proiectul nostru comun. Da, banii obținuți din vânzarea acestei cărți vor fi adunați într-un fond pe care îl vom folosi pentru un proiect pe care l-am inițiat împreună. Vă amintiți că am pomenit de faptul că unde suntem noi se numește Galeria de Artă Concentric. Viitorul proiect comun se numește Concentrează-te tinere și este un proiect de promovare a tinerilor care activează în artele plastice. Vom iniția, să spunem, un soi de concurs și cei care se vor prezenta și care vor întruni, să spunem, aprecierile noastre vor avea parte de promovare, de expoziție și, să sperăm chiar de vânzarea tablourilor sau operelor pe care ei vor fi capabili să le producă. Este un proiect pe care noi îl gândim pe termen lung. Vom vorbi în alt moment mai pe larg despre asta. Acum am vrut doar, cum ar spune colegii mei, să fie doar un soi de teaser, să spunem doar puțin despre asta și să vă trezim interesul ca pe viitor să putem dezvolta și acest proiect comun. Ce aș mai vrea eu să vă spun? Cred că ați văzut linkurile pe care colegii mei le-au afișat. Cartea este de cumpărat și se poate cumpăra online cu plata cu cardul de pe magazinul online al editurii Nostra. Îl puteți, de asemenea, pentru cei care sunt din Bistrița, o puteți cumpăra plătind online și ridicând-o de la sediul nostru de pe Șincai 26. Găsiți toate datele pe site, să nu vă faceți griji că ar trebui să memorați acum repede ceva. Iar oricine dorește să facă cumpărături clasice, pe Șincai 26, la Transilvania Print, vă așteptăm pentru a cumpăra cartea în stilul obișnuit, veniți și plătiți la fața locului. Gabi, dacă mai ai ceva de spus, de adăugat? Eu doar să-ți mulțumesc ție încă o dată pentru oportunitate și să mulțumesc tuturor celor care au participat. În rest, toate cele bune și cumpărați cartea. Da, vă așteptăm și noi și pe site-ul editurii pentru cumpărarea cărții. Vă aștept să ne vizitați site-ul nosa.ro, de acolo puteți vedea și site-ul editurii, să cumpărați cartea, puteți vedea și prezentările noastre despre activitatea noastră a Nosa Creative. Acesta a fost ce am putut noi face în vremuri pandemice, ar fi arătat cu totul altfel o lansare în vremuri normale. Vă mulțumim tare mult că v-ați uitat la noi, la prezentarea noastră. Vă asigur că vom reveni cu prezentări în legătură cu brandul nostru, iar pe Gabi îl aștept oricând cu următoarea carte. Sper să o lansăm în aceeași formulă. Eu sper să o lansăm într-o formulă extinsă și niciun caz online. Să sperăm că nu va mai fi cazul și să o putem face în așa fel încât să blocăm circulația pe piața centrală, să fim de mult și să putem să ne vedem față către față și să ciocnim și să bem un vin de la Jelna.
Vă mulțumim tare mult că v-ați făcut timp să vă uitați la prezentarea noastră. Vă dorim un sfârșit de an cu multă sănătate și să ne vedem cu bine în toate activitățile de anul viitor. O seară plăcută vă doresc. Mulțumim, la revedere, seară plăcută!